Astăzi o să vizităm una dintre Mercy Ships. Instead of vehicle decks, we've got hospital decks. Te simți ca și cum ai fi într-un oraș pe apă, nu neapărat într-un spital pe apă. Cum ajungi pe plajă, nisipul e foarte, foarte alb și te orbește. Trebuie să spui ochelari de soare. Bună dimineața din Freetown. Am ajuns ieri înapoi în capitala țării după un drum de 6 ore din Kenema. Astăzi ne-am luat rămas bun și de la Mo, unul dintre dentiștii care a fost cu noi în misiune. Din păcate a trebuit să plece mai devreme decât noi cu câteva zile. Astăzi este a 15-a zi în Sierra Leone, iar noi am fost conduși pe o vreme foarte ploioasă până la Fura Bay College, universitatea din Freetown, care am aflat ulterior că este și cea mai veche universitate din Africa subsahariană. Datorită acestei instituții, cât și instituțiilor de învățământ din zonă, Freetown era cunoscut în perioada colonială ca Atena Africii. Ne-a fost ținută și o lecție de istorie de către un profesor de istorie de la Universitatea Sierra Leone. Sierra Leone, of course, was very infamous during the slave trade. Am aflat niște lucruri interesante și dacă vă interesează și pe voi, o să pun în descriere link la tot videoclipul. Am fost invitați la un restaurant și ia uitați ce priveliște. Wow, that's nice. Ne îndreptăm către Beach 2, care este similar cu Tokyo Beach, la fel, un fel de resort, e zi liberă, e vacanță practic, nu mai avem nimic de făcut, așa că let's have some fun. Eu credeam că e în Freetown plaja asta, dar e aproape de Tokyo Beach de fapt. Haideți că e drăguț și pe aici. Aceeași chestie, cum ajungi pe plajă, nisipul e foarte, foarte alb și te orbește. Trebuie să spui ochelari de soare. Liam, are you planning to swim the Atlantic? Valurile sunt mai mari decât la Tokyo Beach. The water's amazing. Yeah, thank you. Am terminat și Bălăceala. Încă nu înțeleg de ce îi se zice number 2 river la locul ăsta. Dar a fost nice. Right, should we check the stands there? Yeah, let's have a look. Got something very, very African, traditional. Look at these guys. Ne aflăm în portul din Freetown. Astăzi o să vizităm una dintre Mercy Ships, care este practic un spital pe apă. Este o navă imensă, aici în spatele meu. Am trecut de security acum 5 minute și mai multe o să aflăm pe parcurs. Let's go! Înainte de începerea turului, a trebuit să facem un test rapid COVID-19, atât pentru siguranța personalului medical, cât și a pacienților de pe bordul navei. So, welcome on board. Dr. Sandra Laco a fost cea care ne-a ghidat prin interiorul navei. Aceasta are o poveste extrem de interesantă, mare parte a vieții sale fiind petrecută pe nave ca aceasta. Puteți asculta sau citi povestea ei pe site-ul Mercy Ships, link în descriere. So this is the lounge that we use for meetings. I have a question for you. So, where does the ship get its electricity from? Oh, runs generators. So it has, I don't know how many generators, but it runs the generators, then that provides electricity. For So the it's ship. all generated on the All ship. generated within the ship. Okay. Behind you here is our blood collection room. So we, of course, do surgery. Some of our patients will require blood transfusions. So all of our blood comes from volunteers on the ship. So the crew volunteer to donate. And so if there's an urgent need, they'll be called and we can come down.
I was meant to ask you how many people are there on the ship at any given time. Most. That's usually around 500. 500. Some people have walked in and been quite frightened to all of a sudden see this doll on the bed. Ăștia sunt manechini folosiți pentru primul ajutor, pentru training. They're actually chest wall rise. It's actually quite an advanced mannequin. Yeah. Also, this is a screen that is connected to our operating theaters. They could be doing a surgery in the operating room, and that could be projected onto the screen, and there could be students and a trainer on this side to actually walk through that surgery. Am vizitat și zona cu pacienți, din păcate n-am putut să filmez nimic pe acolo, dar o să vedem ce și cum. We're going to 10, which is not quite the top. Ne aflăm la etajul 10 acum. This is our captain. How many have you got here? Hi, This nice is to our meet you. captain. Hi. The thing that's different about this ship is we have no rudder. This is a ferry design, this ship, that's been adapted. Instead of vehicle decks, we've got hospital decks. So it means I can put one of these propellers to push the back end sideways and the bow propeller then to push the bow in, so we can move the whole ship sideways. So if you come over here, I can show you why we need to go sideways. We would use this position here, so all the controls are replicated here. Okay, so we'd switch over and the view from here is even better, and I can see right down the side of the ship, because it's very important. The ship weighs about 37,000 tons. You want to come into the quay wall very, very slowly and gently. So we can look down here through these glass plates. Yeah. Are you brave enough to stand on them? Yeah. Yeah? That's very comfy, you know. Oh, that's so cool. Thank you, Captain. Look now. Take See care. ya. Asta e cafeneaua vasului. Foarte, foarte drăguț. E foarte interesant că, fiind pe nava asta, te simți ca și cum ai fi într-un oraș pe apă, nu neapărat într-un spital pe apă. Înainte să ajung aici am căutat pe net să văd unde mergem și am văzut că arată ca o croazieră, dar chiar e o croazieră cu 2 etaje întregi convertite în spital. Din câte am înțeles, au 6 săli de operație, toată electricitatea este produsă pe navă de generatoare și totul este făcut astfel încât să se simtă ca și cum ai fi acasă, într-o comunitate, ceea ce îi ajută foarte mult pe medicii de aici și tot personalul, pentru că nu sunt numai medici, sunt bucătari, tot ce ai găsi într-un oraș normal. Este și un magazin aici, legea maritimă din păcate nu ne permite să cumpărăm nimic de acolo, era foarte, foarte ieftin. Mi s-a spus că există și videografe aici, ca să documenteze tot ce se întâmplă pe navă și nu numai. Sunt tentat să aplic pentru post. So Sandra, could you tell us a bit more about how the ship is funded, how Mercy Ships works, basically? So Mercy Ships is funded through donors, primarily private donors all over the world. So we have national offices in multiple countries, and they do a lot of the fundraising and a lot of publicity around Mercy Ships and who we are and what we do, and our mission to bring hope and healing in Africa. So people can donate to Mercy Ships, and there are some very large donors who have been committed for years, private individuals who donate to Mercy Ships. So you said your ship is registered in Malta as well, It is, which yeah. You're on Maltese. we're in Maltese land. Tocmai ce sunt aduse fructe și legume cu macaraua. Vizita navei Global Mercy a marcat și sfârșitul călătoriei noastre în Sierra Leone. A venit timpul să părăsim peninsula Freetown și să ne întoarcem la aeroport. Metoda de transport aleasă a fost un feribot supraaglomerat. Vreau să-i mulțumesc enorm lui Dr. Gaz Radi pentru această oportunitate de a vedea un colț al lumii mai puțin accesibil și să-l felicit pentru eforturile sale de a ajuta comunitățile defavorizate din această țară. Au fost 3 săptămâni grozave în care am descoperit multe lucruri despre Africa, dar și despre mine. În curând sper să mai am asemenea oportunități de a călători în zone la fel de frumoase și de distincte. Vlogul din Sierra Leone se închide aici, sper că ați putut trăi și voi prin aceste clipuri măcar o parte din această călătorie.